și bine vă găsit la un nou episod de Minecraft Let's Play. Să intrăm pe mapă. Pe mapa aceasta am mai fost și la minat. Am luat un steag de... Stai puțin să dau să vă văd mai încet. Îmi uitam mai tare, da. Deci, am luat și un steag de fier. Dați dacă observați aici, 4 bucăți de gold. Și am făcut și mult lemn. Am tăiat copacii de pe aici. Uitați. Deci, un steag, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, să zicem, de copac normal și bărci. 1, 2, 3. Am dat și din acela. Deci, uitați aici. Copacii aceștia am tăiat. Asta nu știu ce are, că nu vrea să se dea de aici. Că n-am tăiat tot copacul de. Că de altfel nu avea deci. Am făcut și o groază de copaci să-i plantez, de aia să-i plantez. Aici am făcut 2 uși. Și da, stați puțin, deci îmi trebuie 4 asta. Punem așa 1, 2. Așa. Acum așa aici. 1, 2. Pam, pam. Gata, deci astăzi o să facem, dacă putem, o fermă de porci sau vaci. Dar nu știu cum să fac, deci de-abia am început să fac despre el. Și nu cred că pot să fac pe survival. O să mă folosesc puțin de creative, cred. Să iau porcii. Și doar porci. Deci o să mă folosesc de creative să iau porci. Un moment. Deci habe pune 1. Acum să punem aici porcii. Ping. Așa. Acum ne dăm la loc. Tabe. Mode. M-am sfârșit. Hai mă. Tabe. Mode. Gata, deci acum să luăm un steag, să facem din băș, că este mai frumos. Luăm 2 steaguri să zicem, să mai ne rămână unul. Acum nu cred că o să folosesc pe tot, deci să vedem ce ne mai trebuie. Ne trebuie multe beți. Am înțeles. Gata. Trebuie să ne ajungă. Acum facem mai multe. Facem bețe. Nu mai avem lemn. Da, nu mai avem lemn. Am luat cam multe. Deci să luăm și ultimul. Să facem 4. Să vedem dacă putem face 4 portițe. 4 portițe. 1, 2, 3, 4. Gata.
Acum să punem restul aici. Și așa o să luăm de stacul acela, spunem și astea. Și astea. Și astea. Spunem și astea. Uite, m-am ornament. Am făcut cam multe. Asta este. Deci, și acum să ne punem pe treabă. Am pus astea eu aici, dar le-am pus. Așa. Cum să punem astea aici. Și porci. Deci, o să facem, să vedem cum o să facem. O să facem aici, pe pagina asta frumoasă. Și ca să nu îi plouă, cred că o să facem în perete aici. Că o să-i plouă. Ei, acum zic și eu așa, oricum, nu puțin de mine, dar ca să facem și noi ciunda năpoșilor. Așa. Cred că o să ajungă. Să mai facem una aici, așa. Mai facem una, măcar. De ce? Gata. Acum, dacă tot avem la îndemână, facem, dați că nu eram atât, făceam așa, panc, să lăsăm așa, punem și aici așa. Gata, e cu una plus, facem așa, nu-i problemă. Acum, facem ceva de genul ăsta și acolo o să fie porci. Porci, cum sună? Așa. Să mai facem una, știți chestia aceea cu, ca să nu iasă porcii, să pui două alea. Stai, dar de ce trebuiau 4? Nu știu, eu am făcut 4. Mie trebuiau doar 2. Acum, unde e zombie? A, e sub mine acum, este o mină. Pe acolo cred că sunt porci. Porci, zombie, doamne. Acum să încercăm să punem porci. O să punem mulți, pentru că după aia o să am un lac. Îți dai seama. Dar am la îndemână foarte... Oh, vine noapte. Ia stați puțin așa. Că nu vreau să vină noaptea cu zombie peste mine. Gata. Foarte, foarte frumos. Gata. Deci, aceasta este și ferma de porci. Ca să avem ce mânca și noi, nu? Mai punem ceva pe aici, așa. Ceva de genul și așa. Deci, cam așa. Și, nu știu, mă gândeam să facem și o fermă de vaci. Dar nu știu, să văd acum eu că pot. Și să o fac acolo așa. Dar nu știu unde. Sau încoace aici. Hai mă să o facem. Deci, ne trebuie niște vaci. O să ne folosim de creativ.
Așa. În loc de porci și acum o să luăm vaci. Vaci, unde sunt mă vacile alea? Deci, vaci coc. Gata. Acum să săpăm. Sunt pe creativ. Am uitat. Mode. Acum să facem aici. Dați să văd cum e la post, deci cât e în sus. La 2, 3 și încolo sunt 1, 2, 3, 4, 5. Deci 5 și așa. 1, 2, 3, 4, 5, toți 5. Deci facem de 5 mărime. Este 1, 2, 3, 4, 5, da. În sus 3. Așa. Și facem de 5. Să facem mai mari la vaci, că sunt mai mari. Vacile sunt mai mari. Porci, vaci, deci tot cum sună. Facem așa. E bine atâta. Și acum o să facem noi cu cobblestone-ul care ne-a rămas. Dacă nu o să ne ajungă, o să mă duc să mai iau din chest. Pentru că avem mult. Punem și așa ca să nu iasă vacile. Nu. Deci, sper să ne ajungă. Uite-te, băi, frate, ne-a mai rămas fix. Când ne-a mai rămas? 2. Mai avem? Nu, deci să mergem să luăm de aici. Să zicem un stack. 29 ne ajung. Acum facem așa. Bang, bang, bang. Bang, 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 bang. Deci este gata. Ca să luăm și acestea. Acum o să punem astea. Noaptea sau mi se pare mie. Uite, tocmai ce vorbeam de mâncare, că să ne trebuiască multă mâncare și de aceea să facem și ferma. Acum suntem la acesta. Așa. Așa. Bang. Hai. Hai, mă. Gata. Și acum să punem și noi la o torță, doamne. Și să punem și vacile normal. Uite, să punem. Cred că ajung. Mă, acolo să stai. Mai facem așa. Să nu lasă. Acum să facem și la porci aici, așa. Haide, mă. Păi, cam atât și cu acest episod, porci, vaci. Și eu sper să vă fi plăcut acest episod de Minecraft Let's Play.
Și înainte să vă uitați la el, puteți să dați un like și să vă abonați, vă rog eu foarte mult. O să mai facem multe lucruri pe care le știu eu. Și sper să vă fi plăcut acest episod. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Pa, pa!